Până să mai așa să facem un episod, stai puțin să-mi pornesc jocul. Și se numește Red Crucible. Bă, a apărut fix acum un nou joc pe nume Ascent, mai pe scurte, nu știu cum, dar e cu bani, da? Lecție, așa, uite așa. Dacă am pornit jocul. Acum vedeți, așa e jocul, n-am ce ascunde. Nu vreau aceea, ba da, iar crește jocul. Alta arenă nu aveam, nu avem, o altă avem doar una. Deci nu e șmecher, avem doar una. Încercat și eu mai de mult să fac un episod, dar mi-a dat crești jocul și nu vreau să pun când crești jocul pe tot. Deci dacă am așa este mapa, după cum vedeți. Eu m-am mai jucat pentru că stai puțin să-mi pun. Nu vreau pe ăsta. Nu știu de ce l-au băgat, cum am spus. Deci intrăm în team roșu, în team 2. Nu știu de ce, dar îmi place mai mult să stau în team 2, bă. Deci nu știu de ce. Face 2 meciuri, da, 2 meciuri pe această hartă. Ce? Aici cum scriu. Asta nu e mare pe faci. Cred că mă voi ca sus. Pentru că dar nu, pentru că sus e. Da, nu vreau sus. Vreau să intru. Bă, deci dacă te joci online, păi îți dau mai mulți bani când faci level, dar poți îți cumperi lucruri și după ce? A dat cumva în mine? A vrut. What, bă, cum dă ăla? Unde-i? Bă, aș fi șmecher, dar aș putea lua elicopter sau avion. Știu că avionul de ăsta este în Grand Theft Auto San Andreas. Aceasta știu. Iar scriu pe V, ce-mi pana mea? Scriu și eu V. Nu e șmecher că nu poți intra, adică poți, dar pe jos. A tras cineva cu... Da, cred că da. Putem aici intra. Noi nu vrem să intrăm. Ne vom pune la pândă. Este plictisitor jocul și nu merită să-l filmez, da. Deci mecherul ăsta
nu știu, păi, sincer să fiu, nu am mai văzut așa, la niște youtuberi mai renumiți, nu am văzut așa serie. Fuck! Deci da, mă tem... uite, la ce să ăla? I-am tras la două glanțe, dar... Nu, deci... Voi lua, cred că sniperul ar merge pe sus, da, ar merge. Da. Și păi... Nu știu ce să mai zic. Nu știu de ce am lag. Cred că m-ar putea cineva să mă... Dar nu înțeleg de ce am lag. Nu, las. Nu știu. Uite că... What? Poți lua mașini? Spawnează ele așa? Nu înțeleg. Deci poți lua mașini. Unde este acolo mașinarele? O pot lua? O pot lua sau ce? Hai bă, intră. Uite ce ăla vrea mașina aparte. Da, deci te poți deplasa cu mult mai repede și îl văzuși până acolo. Da, îl văzuși. Fuck, man. Nu-mi iau acest lucru. Uite. Știu că se spawnează și pe aceea, odată m-am mai jucat și s-a spawnat, dar nu credeam că și dă pe Steam. Deci, am uitat și eu lucruri noi pe Steam gratuit, pentru că, na, bani nu i-am economisit. De cum? Holy shit! Cel mai rapid lucru și cel mai puternic putem fi motor mașină, pentru că are și viață multă, n-am. L-am ucis, nu-i treaba mea, nu-i nimic ce. Dar fi menți în poliție, ce spune. Ăla e cu sniper și nu vrea să fie cu sniper. Nu știu pe ce. Nu mă vadă sniperul. Ăla nu a murit. Bă, mi-a dat doar un glonț și a murit, sincer. What, bă, deci așa n-am mai văzut. Bă, de unde merge ăsta? Oh, m-a dat cine? What? Cu pistolul? Sincer? Hai de bana mea.
să-mi iau eu. Mă duc și nu mă duc, deci mă duc cu ei și pălesc. Fuck, man! Mie îmi trebuie acest lucru. Îmi iau aceasta. Holy shit, cum mă pălesc. Nu merge să fac drifturi. Holy shit! Deci planul meu să mă duc la ei în bază și să fur tot. Deci tot voi fura. Nu lăsa. M-a omorât, bă, nu voi mai vedea niciodată. Fac. Aici era eu, bă, ce să spune. Uite, bă. Știi? Păi, da, uite, se spana deja mașina. What the help me, cât de repede poate fi acest lucru. Nu e șmecher pentru că nu are patroane, știi și aici. Ei să grămădesc aici, nu știu chiar de ce să grămădesc aici. Deci da, câți bani am făcut? Am făcut doar 6. Glumești, bă! Voi face doar 2. Cât mai trebuie? Oh, mai trebuie, nu, să nu mă grăbesc eu. Deci vreau să-mi cumpăr acest. Și vreau să-mi cumpăr. Unde mă duce, bă, el, bă! Alții deja au 5 kill-uri. Un kill au, dar cel puțin au. Cine a mai murit? Nu înțeleg de ce nu. Holy shit, cum dă! Are sniper! Sniper! Să-mi iau o mașină. Unde-s mașinile în pana mea? Cum sunt mașini? Deci dacă nu vreau să-mi iau mașini, pe mine mă pune. De ce? Nu știam acest lucru, pentru că dacă te... Uite, de exemplu, merg în urmă și pe shift, te duci înainte.
Holy shit! Ce nu mi-au spus că sunt foarte mulți. Aici trebuie să arate. Uite, vedeți? Este. Nu-i? Și este. Uite. Este. Vedem că nu-i. Ar fi foarte nașpa, deci spamează că nești cu spatele la ele. Ceva gen. Nu e... Are pus sau nu? Uite. Uite. Să fiți atenți. Vedeți? Și văd. Ce dracu, bă? Ce face sau ce? Deja te duci jos. What? What a sniper! Dau ca sniper! Uite, mă duc pe aici. Ok? Da. Haide să vedem. Mă duc după ăsta. Să știi ce face. Ce-mi pun? Ce bipă e, buie. Ce face, bă? Nu ar fa că m-am dus pe aici, nu e nimeni. Dar știi ce nu uite? Uite. Bipă. Nu e locuri, pe sus, pe mai sus și e șmecher. Ups, nu ar trebui să fie aici. Aici e baza. A, nu, e baza noastră. Asta că vreau și eu să-mi cumpăr, să-mi iau o mașină aparte. Stă aia în fața mea și Next Legend s-a conectat. What? Ce e asta? Dă-te sus cumva? Holy shit! Asta mi iau câte... Da, am făcut multe puncte, da, ce să spunem. Cei mai mulți sunt pe sus. Ce nu înțeleg? Ce ei au sus? Ce caut? N-au ce face sau ce? Bună mea, cum a apărut din senin.
What? Știi cum e la mine? Îi ajut pe ceilalți. Uite cum e la mine. Dau ca handicapați ăia. Uite, îți place așa? Tu dai așa. Cred că a trecut cât filmăm. Să dau și una din... Ok, deci atât a fost capsulul de azi. Ne vedem data viitoare. Cum mai merge, nu știu și eu. Păi, cred că face și mită să sacoși. Mă apuc acum, ok? Deci ne revenim data viitoare și acum chiar voi filma mită. Veți vedea la mine pe canal.